Suntem la Camera de Comerț, unde activitatea, din punctul meu de vedere, este la limita voluntariatului, pentru că Camera de Comerț este o organizație neguvernamentală de interes public, iar în afară de personalul executiv al Camerei, colegiul de conducere este din membrii aleși, deci din reprezentanții companiilor membre ale Camerei de Comerț și Industrie Iași. Am fost ales președinte acum un an, doi. Încercăm să impulsionăm activitatea economică din județul nostru, din județul Iași, să încercăm să promovăm Iașul ca obiectiv turistic, cultural, educațional și medical și în același timp partea economică propriu-zisă prin ceea ce înseamnă dezvoltarea investițiilor, în mod deosebit în sectorul industriilor creative și în sectorul IT-ului, cel care, să spunem, la ora asta generează cea mai dinamică activitate a municipiului și județului nostru. În ceea ce privește activitatea sau mai bine zis, serviciile oferite de către Camera de Comerț se referă, evident, la înființarea sau desființarea firmelor, la modificările statutului, asistență juridică pentru a înființa o firmă. Am editat chiar și un ghid pentru a demonstra investitorilor că nu trebuie să piardă mai mult de 2 ore pentru a-și înființa o firmă, efectiv. Din această perspectivă, însă, sistemul cameral românesc este văduvit în bună măsură de competențe, din motive legislative și probabil din motive în care statul român nu vede în Camera de Comerț o instituție pe care să o utilizeze în interesul dezvoltării economice. În rest, dacă mai aveți dumneavoastră referitor de acum, dacă ne referim la companii și angajați. Cunoscând foarte bine piața muncii, cum considerați că există un echilibru între competențele care sunt dobândite și cunoștințele dobândite la școală de tineri și nevoile pieței muncii? Reușesc să se integreze? Da. Noi avem o colaborare foarte strânsă cu Inspectoratul Școlar Județean Iași. Suntem membri și chiar deținem președinția temporară a unui organism care se ocupă de dezvoltarea învățământului profesional și tehnic. Și din această perspectivă încercăm să sprijinim liceele și școlile profesionale pentru a promova clase care să fie ancorate în realitatea economică. Și sunt exemple de bună practică în care firme din Iași, având nevoie de personal specializat într-un anumit domeniu, au reușit, prin intermediul acestui Consiliu, să determine școlile și liceele să înființeze astfel de clase. Din această perspectivă, colaborarea este bună. În ceea ce privește partea de învățământ universitar, trebuie să mai lucrăm. Pentru că și acolo există o anumită, să spunem, o ușoară nemulțumire a mediului economic față de nivelul de pregătire și față de specializările cu care ies studenții tinerii pe piața muncii. Revenind acum, părerea mea este că e mult de lucru pe acest subiect, pe această dorință a mediului economic de a primi tineri cât mai bine pregătiți în diverse domenii de activitate pe care le cere piața. Există să spunem, o diferență destul de mare între ceea ce vrea piața economică, ceea ce vor angajatorii și ceea ce oferă atât mediul de învățământ profesional, cât și mediul de învățământ academic universitar, după ce se termină aceste forme de învățământ. Noi, sigur că ne dorim cât mai bine pregătiți tineri. Pe de altă parte, anumite domenii de activitate rămân într-un fel de rutină, într-un fel de inerție a sistemului de învățământ de a produce astfel de meserii, ca să le spunem, sau specializări. Da? Și atunci aceia sunt mai greu de absorbit în piața muncii, pentru că nu răspund la solicitările propriu-zise. Pe de o parte. Pe de altă parte, trebuie să vedem și o anumită prejudecată a mediului de afaceri față de ceea ce înseamnă tineri. Pentru că noi aici la Cameră tot le spunem oamenilor de afaceri să-și aducă aminte când au terminat facultate și cât știau ei la vremea aia despre ceea ce înseamnă producția propriu-zisă. Da? Din această perspectivă trebuie să lucrăm și la mentalitatea oamenilor de afaceri care trebuie să ofere posibilitatea tinerilor să lucreze în domenii de activitate, sigur, care sunt utile unei firme, dar în același timp să aibă gradul de înțelegere, pentru că în școală nu poți să înveți absolut întreaga gamă și întreaga diversitate de situații în viața economică și în viața practică de zi cu zi. Și atunci trebuie să ne întâlnim undeva la mijloc.
Dar, evident, la ora aceasta, pretențiile sunt mari din partea mediului de afaceri, pentru că, citez dintr-un membru al Camerei, plătim taxe către stat să ni se dea oameni bine pregătiți pentru ceea ce avem nevoie noi, nu să mai cheltuim noi încă vreo 2 ani de zile să învățăm diverse chestiuni pe care trebuie să le învețe în timpul școlii. Pe de altă parte, avem un fenomen destul de ciudat, în sensul în care, iată, sesizăm că în mall-uri, marea majoritate a învățătorilor sunt absolvenți de studii superioare, ceea ce nu este normal. E o cheltuială inutilă și un efort inutil din partea tinerilor pentru a învăța 4 ani de zile, 3, 4 sau chiar, nu știu, poate în o situație 5 ani, și să devină doar simpli lucrători comerciali, adică un nivel de calificare suficient pentru un liceu sau o școală profesională. Care sunt firmele mari și care, mai mult sau mai puțin, îi interesează învățământul dual, iar firmele mici, practic, sunt scoase din competiție, ajungând în situația în care, pur și simplu, dacă îi cunoști pe aia, poți să te asociezi, să formezi o clasă de 12 confecționeri. Dacă nu te chinui, te duci la inspectorat, pierzi timp, un om de afaceri nu are timp de așa ceva. Dacă administrația românească recunoștea sistemul și se baza pe sistemul cameral și pe sistemul patronal, toată treaba asta, în draftul de lege pe care l-a propus, era preluată de către camerele de comerț sau asociațiile profesionale gen UGIR. Da? Și atunci noi puteam să dăm mail-uri la 70 de firme de confecții, să le spunem, uitați, se organizează o clasă învățământ dual, avem nevoie de 36 de propuneri sau 48 de propuneri. Dar în următoarele condiții, informam oamenii, așa foarte mulți oameni de afaceri, nu vă imaginați că stau să citească fiecare lege. Și nu știu, sau știu după ureche de ce e la învățământ dual. Iar dacă îi spune cineva, trebuie să dai cam vreo 20.000 de lei pe lună ca să școlarizezi 10 copii, în momentul ăla, omul de afaceri, mă lipsesc, o să fac, o să mă descurc. Treburile astea trebuie explicate mediului de afaceri. Nimeni din cei care au decis, parlamentar, că e și asta o activitate care trebuie făcută, au lăsat partea asta nerezolvată. Acum legea, repet, funcționează în lipsă de soluții practice de aplicare a ei. Iar am dat o lege care e frumoasă, e bună, dar când e vorba de aplicare, o rămânem până să așteaptă. Probabil că vreo 4-5 ani de zile, cred că vom ajunge să difuzăm în mediul de afaceri că există forma de învățământ dual în care fiecare firmă se poate implica. Pe de altă parte, nu ai nicio facilitate din partea statului dacă tu susții forma asta de învățământ, cum ar fi fost normal. Da? Pur și simplu, cheltuiala aia ți-i dedusă din cheltuială și atâta tot. Altceva, nu ai nicio facilitate dacă tu cheltuiești să școlarizezi 30-40 de elevi. Pe de altă parte, firmele străine care au început deja să facă învățământ dual în România, în speță firmele austriece și nemțești, sunt în situația în care au putere economică să susțină un învățământ dual, știind că le va pleca 50 până la 60% din cei pe care îi școlarizează. Chiar cu aia 30% care rămân, ei consideră că și-au acoperit cheltuielile. Dar subliniez, este vorba de firme străine care au în spate o putere economică mult mai mare decât putem noi să avem simplele firme românești. Repet, firmele mari pot să-și rezolve această problemă. Ca să dau un exemplu, Delphi, antibiotice, ar putea să-și rezolve aceste probleme prin sistemul ăsta de învățământ, pentru că au resurse, au specialiști care se pot ocupa special de recrutare de tineri și așa mai departe. Dar firmele mici, IMM-urile, cele care sunt la nivelul Iașului peste 20.000 de firme, care nu spun că aproape toate, dar o bună parte dintre ele au nevoie de forță de muncă, nu au această capacitate de a investi în învățământul dual. Nu ai capacitatea de a-ți școlariza 4, să spunem, ospătari, da? Și peste 2 luni ăia pleacă. Nu-ți ies socotelile, da? E o chestiune care trebuie să o abordăm, dar trebuie să o abordăm cu luciditate și uitându-ne la alții care au trecut prin experiența asta și să vedem cum au rezolvat. Iar singura rezolvare este de a forma tinerii să înțeleagă că e nevoie de ei, că pot accesa meserii care sunt cerute de către piață și pot avea salarii corespunzătoare. Iar pe de altă parte, mediul economic să-și propună să investească în condiții în care statul s-ar părea că nu are preocupări de genul ăsta,
să investească ei, deci noi, firmele, să investim noi direct în învățământul acesta dual. Nu mai pun la socoteală ateliere care trebuie dotate cu scule, utilaje moderne, pentru că degeaba tu înveți la un atelier în care este un strop de pe vremea tinereții mele și tu îmi vii mie la firmă și te pun pe o freză computerizată sau pe un utilaj din ăsta comandă alfanumerică. Sunt chestiuni de acum de detaliu care fiecare încearcă să rezolve cum poate. Părerea mea este că noi am fi mult mai dezvoltați economic, chiar aici, în partea asta de țară care nu avem, suntem defavorizați, ca să spunem așa, de infrastructură, dar am avea posibilitatea să ne dezvoltăm mult mai bine dacă sistemul de învățământ și sistemul economic ar încerca să-și apropie viziunea de ceea ce înseamnă absolvenți și ceea ce înseamnă tineri introduși în piața muncii.